partea a doua cu împărtășirea bucuriilor. Silitoare de întrecerea mai pe toți băieții și din carte, dar și nebunii. Însă părintele mai toată ziua dă pe la școală. Mă scuzați. Și vedea ce se petrece. Și ne pomenim într-una din zile că părintele vine la școală și ne aduce un scaun nou și lung. Și după ce a întrebat pe dascăl, care cum ne purtam, a stat puțin pe gânduri, apoi a pus nume scaunului, Carol Bălan, și l-a lăsat la școală. Într-altă zi ne trezim că iar vine părintele la școală cu Moș Fotea, cojocarul satului, care ne aduce, dar de școală nouă și un drăguț de buci ușor, de curele. Împletit frumos și părintele îi pune numele Sfântul Nicolae. Nicolae. Se poate pronunța mai multe feluri. După cum este harmul bisericii din Humulești. Apoi poftește Moș Fotea că dacă i-or mai pica câteva curele bune, să mai facă așa din când în când câte unul și ceva mai grosuț, dacă se poate. Bătița Vasile a zâmbit atunci. Iar noi școlarii am rămas cu ochii holbați unii la alții. Și i-a pus părintele prăvilă și a zis că în toată sâmbăta să se procitească băieții și fetele, adică să asculte dascălul pe fiecare tot ce a învățat peste săptămână și câte greșeli va face să îi le însemne cu cărbune pe ceva. Iar la urma urmelor, de fiecare greșeală să iardă școlarului câte un Sfânt Nicolae. Atunci copilăria părintelui, cum era prin țară și plină de incuri, a bufnit de râs. Păcatul ei sărmana. Ia poftim de încalecă pe Bălan, jupănaselă, zise părintele. De tot posomorât să facem pocinog, Sfântul Nicolae cel mai din cuiu. Și cu toată stăruința lui Moș Fotea și a lui Bădița Vasile, Smărândița a mâncat papara și pe urmă ședea cu mâinile la ochi, plângea că o mireasă de sărea cămașa de pe dânsa. Noi, când am văzut asta, am rămas înlemniți, iar părintele, ba azi, ba mâine, aducând pitaci și colaci din biserică. Am părțit la fiecare, de ne-a îmblânzit și treaba mergea strună. Băieții schimbau tabla toate zilele și sâmbătă procitanie. Nu-i vorba că noi tot ne facem felul așa câteodată, căci din bățul în care era așezată filă cu cruce ajută și buchile scrise de Bădița Vasile, pentru fiecare am ajuns la trătaj, de la trătaj la ceaslov și apoi dă Doamne bine. În lipsa părintelui și al dascălului, intrăm în ținterim. Ținteam ceaslovul deschis și cum erau filele cam unse, trăgeau muștele și bondarii la ele. Și când clăpeam ceasvolul, câte 10, câte 20 de suflete prăpădeam deodată, potop era pe capul muștelor. Într-una din zile ce-i vine părintelui, ne caută ceaslovele și când le vede sângerate cum erau, își puse mâinile în cap de necaz.
Și cum află pricina, începe a pofti pe fiecare la bălan și a ne mângâia cu Sfântul Ierahar Nicolai pentru durerile cuvioaselor muște și ale cuvioșilor bondari, care din pricina noastră au pătimit. Ciudat. Nu trece mult după asta și într-o zi prin luna lui mai, aproape de moș, îndeamnă păcatul pe bădița Vasile Tântul, că mai bine nu i-o zice că să puie pe unul nică lui Costache să mă procitească, nică băiet mare și înaintat de la învățătură până la genunchiul broaștei, era sfudit de mine din pricina smărădiței popii, căreia cu toată părerea mea de rău i-am tras într-o zi o bleandă pentru că nu-mi dă pace să prind muște și nică începe să mă asculte. Și mă ascultă el și mă ascultă unde nu s-apucă de mai la greșeli o chiotură pe brainiță. 1, 2, 3 până la 29. Măi, s-a trecut șaga, zic eu în gândul meu. Încă m-am gătit de ascultat și câte au mai să fie. Și unde n-a început a-mi face negru pe dinaintea ochilor și a tremura mânios. Ei, acu. Ce-ai de făcut, mai nică? Mi zic eu în minte. Și mă uitam pe furiș la ușa mântuirii și tot scăpăram din picioare, așteptând cu neastâmpări să vie un lainic de școală de afară. Ciudat. Căci era poruncă să nu ieșim câte doi odată. Și-mi crăpam măseaua în gură când vedeam că nu mai vine, să nu mă mai scutesc de călăria lui Bălan și de blagoslovenia lui Nicu.